O persoană își dă seama că are nevoie de terapie atunci când are anumite situații și pe care nu le poate gestiona singur. Eu sunt Otilia Obrintețchi, sunt psiholog, coach și sunt specializată în parenting și constelații familiare. Practic această meserie de mai bine de 6 ani, un master în psihologie la Universitatea Ion Creangă din Chișinău, dar principalele mele formări sunt la Iași și la București. În metoda mea de lucru, eu am preluat tehnici din coaching transformațional și din constelații familiare. Principalele probleme cu care eu lucrez la cabinet sunt relația dintre copii și părinți, relația dintre partenerii de cuplu și relația cu sine. Eu am ales platforma Respiro deoarece aici se promovează sănătatea emoțională și echilibru și în cadrul platformei sunt specialiști acreditați, în așa fel poți beneficia de servicii de calitate. Pentru cei care încă nu sunt hotărâți să apeleze la un terapeut, îi îndemn să nu ezite să facă primul pas, deoarece psihoterapia te ajută să-ți găsești sprijin și echilibru.